Prelate, huse și textile de protecție de pe barca ta. Hai să vorbim despre mentenanța lor, pentru că din ce în ce mai multe bărci care vin la noi au prelatele într-o stare foarte proastă. Ca să fie foarte simplu, prelatele se spală cel puțin o dată pe an. Nu vorbesc de o clătire cu apă, spălare. Ce înseamnă asta? Capaș. 1. O înmuiere profundă a materialului, ceea ce înseamnă că uzi foarte bine prelata și o lași acolo să stea, să se moaie, nu știu, o jumătate de oră cât vrei tu. 2. Aplici un produs pentru prelate de barcă. Ai aici un exemplu și aici alt exemplu dacă vrei. Astea sunt de la Starbright, sunt testate de noi, sunt foarte bune. 3. Cu o perie iei și cureți fiecare centimetru din prelată. Vezi că are două părți. 4. Clătești foarte bine. Când ți se pare că ai clătit foarte bine, mai dai 2-3 rânduri de apă, pentru că se clătesc destul de greu prelatele astea de spuma care rămâne de la produse. 5. După ce sunt uscate, te sfătuim să aplici 1-2 straturi de protecție anti-apă și anti-UV. Ai aici o variantă de produs, este testată de noi și tot foarte bună. Toate aceste produse le găsești la FX Marine, fie pe site, fie în magazinele lor fizic din Constanța. Iar dacă vrei să-ți faci detailing-ul la prelate sau ți-e teamă că nu o să faci ce trebuie, poți să ne scrii 0720013960 sau pe rețelele sociale și te ajutăm cu mare drag. Dacă alegi să le faci singur, îmi spor la treabă.